Păi n-are și el tată? De avut are, n-am ce zice, dar de unde să-l iei? Înainte vreme îl mai zăra cu trenul în străzi. S-a mângit în vreun șan, dar de vreun an încoace, nu l-a mai văzut nimeni pe aici până împrejurim.
bandei noastre. Nimic altceva decât ceafă, crimă și omori. Și pe cine nu o să jefuim? Case sau vite sau... Prostii, asta se numește a sterpăli, a fura, nu a jefui, a tâlhări. Și noi nu vrem să fim hoși și haiduci, e mult mai robi. Haiduci de codri și tâlhări de drumul mare. Asta cam de legențele, cu fața copertă de o mască. Ucidem oamenii și le luăm banii și ceastornicele. Și e neapărat nevoie să rămână pe toți? Firește, e mult mai simplu. Mai sunt și alte sisteme. Ce-i drept, dar de obicei așa se face. Din când în când îi dăruiești câte unuia viața, îl aduci în peșteră și îl ții până se răscumpărează. Răscumpărează, ce mai fi și asta? Nici eu nu știu, dar așa am citit și așa trebuie să facem. Bine, mă, dar nu putem să facem de vreme ce nu știu ce înseamnă. La naiba, dar tu n-auzi că suntem obligați. Nu ți-am spus că așa am citit. Vrei să faci acum regulile și să duci pe pământețe de bandă? Să fiu ușor ție să vorbești, dar cum îți imaginezi că vine treaba asta, că nici nu știm cum se face? Tu de pildă, cum îți imaginezi că vine treaba asta? Nici eu nu știu. Închipuind să cați-ne până se răscumpărează, înseamnă-ține până ce mor. Asta mai înțeleg eu, asta mai știu, dar de ce n-ai spus-o din capul locului? Se înțelege, n-avem decât să-i răscumpărăm până li s-o lungi limba de un cot. Prevăd însă că o să avem mare bătaie de cap, că o să dea ama în toate profeziile noastre și o să scormonească tot de felul de fișele tricuri ca să spele Putina. Vorbești și tu ca să ne adormi. Cum au să spele Putina dacă unul dintre noi va sta întotdeauna de strajă? Iată să culce la pământ cu un glonț, dar cum vor putea să facă vreo mișcare? De ce să-și piardă Să stea de strajă, așa da, mai negie, strajă. De ce să-și piardă unul noaptea decât doar ca să-i păzească? Nici cam o generozie mai mare. Mai băieți, fac presoare, că pe insula asta au mai fost pirați. Hai să explorăm, ai fi capat de pe undeva pe De ce să nu pui mâna pe un par și le trage mama de răscumpărare? De cum mi-a călcat piciorul în peșteră? Fiindcă nu scrie în cărți de acasă, știi, te întreb pentru ultima oară. Vrei să faci totul după regulă sau nu? Asta e vorba, cred că cei care scriu cărțile vor fi știind mai bine sau ți-ai fi închipuind, poate că mai au ceva de învățat de la tine. Mai e până acolo și de o să se răscumpăreze prizonierii ăia cum scrie acolo și nici atâtica altfel. Bine, bine, din partea mea n-ai de gând. Lasă-mă să spun însă că cea mai mare prostie pe care am auzit-o vreodată. Dar cu femeile ce facem? Se răscumpărează și ele? Ascultă-mă, dacă aș fi așa de prost ca tine, mi-aș ține gura și mi-aș vedea de treabă. Sau ucis femei, cine mai a auzit sau citit așa ceva dimpotrivă. Femeile vor fi aduse în peșteră și va trebui să te poți cât se poate de politicos și cum mănuși după vreun timp se îndrăgostesc de unul dintre noi și nici nu mai vor să plece. Bine, asta sau fi, n-am ce-a zice. Întrucât mă privește, însă mă lipsesc, parcă văd cum o să se umple peștera de femei și de ticăloși care își așteaptă rândul să se răscumpăreze, de nu mai fi loc de haiduci. Parcă văd, dar n-are nimic, Tom. Dă-i înainte, de acum nu mai suflă o vorbă. Eu vreau la mama, nu mai vreau să mă mai fac în hai. Fricoasă, fricoasă, fricosul roade osul. Da, bine, o să zic totul lui mama. Uite, ia dai cincen și taci, bine? Bine. Acum trebuie să ne împrăștiăm fiecare pe la casele noastre, iar săptămâna viitoare să ne întâlnim din nou ca să jefuim și să omorâm câțiva oameni. Unde ne întâlnim? La corabie părăsite, echipați cu tot și trebuie. La corabie? Ce să căutăm noi la corabie? În pădure, dar noi suntem haiduci. Firește, data viitoare ne facem birească, un pirat e mai ceva decât un haidut. Și cum o să ne numim? Pirații de pe Mississippi! S-a făcut! Thank you.
și eu, în tot cazul mie îmi place. Și de unde mai pui aici că nu-i nimeni să te înhațe și să te ia la bătaie? Așa vreau să zic și eu mai întâi că nu ești silit să te scoli cu noaptea în cap, să te duci la școală. Să te speri și toate astea care mai plicticoase și neroade. Un pirat n-are niciun treabă pe uscat, pe când un puznic trebuie să roage și apoi n-are niciun fel de distracție. Orice a zice asta singur cu. Da, ai dreptate, asta așa e zilele noastre. Lumea nu prea se mai dă în bun după puznici, ca în vremurile de demult. Dar piratul întotdeauna e respectat. Și apoi un puznic vrea, nu vrea, trebuie să doarmă pe locul mai tare pe care îl găsește și să poarte strai de sac și să-și pune cenușă în cap și să stea afară. De ce trebuie să poarte strai de sac și să-și pune cenușă în cap? Să fiu al dracului dacă aș face așa. Dar pirații cam ce face? A, pirații numai într-o petrecere o duc. La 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 la. Capturați o corabie și le dau foc. Iau bani și îngropă lucruri pe nici la lor. Unde sunt stafii și alte dâlea de le păzesc. Oamenii de pe vase. Ai pus să sară în mare copii legate. Să vezi ce mai straie poate. Nu mai auzi, arginți, vibrelante. Mi se pare că străile mele nu prea mutră de pirat, dar altele n-am. Și mai mult ca sigur că vom găsi ceva de luat cu împrumutul din cabina capitanului. Capitanii de pe corabie cu aburi sunt întotdeauna bogați. Câștigă $60 pe lună și nu stau la tomeală când trebuie să cumpere câte ceva. Crezi că așa nu e cineva viața într-o ca asta, doar ca să păzească câteva scânduri purtări de gata fie în orice clipă să se prăbușească? Mai băieți, fac prinsoare, că pe insula asta mai fost pirat. Hai să explorăm, ai fi încăpate pe undeva vreo comoadă. Ce-ar zice dacă am dat de un cufăr putrezit plin de aur și argint? Felicitări, dragii mei! Ați fost extraordinari. Ați avut emoții? Da! Nu. Vă felicit pentru că, iată, vă aflați în momentul în care veți primi diplomele de absolvire și pentru că o să le dau ocazia părinților atunci când primiți diplomele alături de felicitările noastre să ne facă și poze. O să vă rog să vă dați un pic mai în spate, așa ca să fim în lumină. Vă felicit și vă urez să aveți un drum fie aici, fie în altă parte, dacă cumva veți dori să vă faceți actor, să aveți un drum frumos. Astăzi acordăm diplome de absolvire celor care încheie cursul nostru. O parte dintre ei au ales inclusiv să-și continue activitatea alături de noi și vor merge mai departe în regim de trupă de teatru Midacris către diploma de excelență anul școlar viitor. Până atunci însă să aplaudăm și să-i felicităm pe Iris Angulescu! Felicitări pentru Andrei Brăzeanu! Felicitări Maria Hank! Carol Mana! Felicitări! Iruna Mana! Felicitări!
Felicitări pentru Ruxandra Ștefănescu! Matei Sugar! Micaela Vodă! O felicităm pe Micaela că a învățat alături de noi să vorbească românește. Și diploma de excelență pentru domnul David Gagiu! Aceștia sunt juniorii noștri, acesta este studioul de teatru Midacris. Vreau înainte de a ne despărți să vă reamintesc că sâmbătă viitoare la ora 10 este ultimul lor curs când avem cursul de evaluare și ultimul curs din acest an școlar. Dacă doriți ca el să se transforme și într-o mică petrecere, puteți la liberă alegere să contribuiți fiecare cu ce doriți, sucuri, prăjiturele, cu ce doriți fiecare. Vreau să mulțumesc și alături de dumneavoastră să aplaud echipa mea alcătuită din Iulia, Alexandra, Ioana,